Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Săgetători, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul acestui an este unul intens, pentru că Mercur, care se află în semnul vostru zodiacal, nu mai este în mers aparent retrograd, formează totuși niște aspecte stresante, atât cu marele benefic care actualmente se află în poziția aparent retrogradă în semnul opus vouă în zodia Gemeni, ceea ce înseamnă că se creează un conflict de interese între felul în care v-ați dori voi să comunicați și modul în care sunteți înțeleși de către cei din jurul vostru. De asemenea, vă puteți simți destul de blocați la nivel de comunicare, la nivel de gândire, la nivel de mentalitate, dar și la nivel de studiu, de învățare. Puteți să simțiți că nu aveți suficiente șanse, oportunități în această perioadă ca să asimilați lucrurile mai bine și mai consistent. De asemenea, puteți resimți faptul că tot ceea ce aveți de făcut la nivel de studiu se întâmplă într-un mod mai greoi, mai anevoios. Simțiți restricții în acest sens. Pentru unii dintre voi pot exista anumite probleme legate de călătorii sau de studiu la distanță, de relații la distanță, da?
să vă apese foarte tare acest lucru. Poate nu ați reușit să ajungeți la cineva drag, să vă vedeți cu cineva drag, da? Ați avut anumite opreliște, anumite probleme care v-au împiedicat să puteți să fiți alături de persoana iubită sau de persoanele dragi în perioada aceasta. Iar acest lucru vă creează o stare de disconfort, de neliniște, de frustrare și căutați soluții prin intermediul cărora să puteți face posibile aceste lucruri. Este un moment bun în care să vă gândiți la zona aceasta de spiritualitate, cât de evoluați sunteți din acest punct de vedere, câtă atenție ați acordat acestui segment din viața voastră. Beneficiați de Mercur în semnul vostru zodiacal până pe data de 8 ianuarie, când va trece în Capricorn, iar la finalul lunii, pe 28, va trece în zodia Vărsător. Așadar, încercați pe cât posibil să asimilați toată această energie care vă ajută să intrați în contact cu informații noi, cunoștințe noi, cu ideea de studii, așa cum v-am spus, da, poate că aveți ocazia de a vă înscrie la anumite cursuri care să vă ajute să vă dezvoltați atât din punct de vedere profesional cât și din punct de vedere personal. O perioadă în care vă puteți gândi foarte serios la viitorul vostru, dar așa cum v-am zis, începutul de lună este destul de anevoios din acest punct de vedere, se pot crea anumite conflicte, discuții la distanță. După data de 8 ianuarie lucrurile se vor mai liniști pentru voi, deoarece vă veți elibera de energia apăsătoare pe care ați avut-o în ultima perioadă, iar atenția voastră se va muta pe a vă crea intimitate cu partenerul de cuplu, pe a vă conecta la partenerul vostru de cuplu, pe tot ce are legătură cu zona aceasta a iubirii, a senzualității. Veți dori să ajungeți în contact cu persoana iubită în cazul în care nu vă aflați lângă aceasta, dacă există o relație la distanță. Ei bine, acum este momentul să vă conectați profund cu persoana, să vă luați niște decizii, poate chiar să găsiți soluții de a fi împreună mult mai repede și mai aproape. În intervalul 25-26 ianuarie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru va aduce cu sine emoții intense, pasiuni intense, atenție, de asemenea la crize de gelozie, de posesivitate în raport cu partenerul de cuplu, da, poate apărea la suprafață acest sentiment foarte intens, da, să aveți senzația că vi se ascund lucruri, că persoana iubită se ferește de voi, că este mult prea misterioasă, iar acest lucru creează o presiune fantastică asupra voastră, nu reușiți să înțelegeți și să gestionați foarte bine aceste lucruri și puteți avea tendința de a reacționa destul de impulsiv. Vă poate fi testat foarte mult sistemul vostru de valori și principii, de aceea este important să vă temperați și să acționați și să reacționați în baza unor valori solide și să evitați impulsivitatea, pentru că vă va aduce foarte multe probleme. Deci dacă vă lăsați pradă impulsivității și a unor tipare învechite din viața voastră, riscați să pierdeți tot ce aveți voi mai important pentru voi la nivel emoțional, vorbesc, da? Puteți pierde pe cineva foarte important din viața voastră. Așadar, încercați să lăsați orgoliile, ego-ul deoparte, să vă lăsați ghidați de sufletele voastre și să înțelegeți ce nevoie aveți. Dacă vă dați seama că sunteți suspicioși și că ceva este neclar, încercați să lămuriți lucrurile, nu să trageți concluzii pripite în baza cărora să acționați sau să reacționați impulsiv și nepotrivit și să distrugeți tot ceea ce poate ați construit până în acest moment al vieții voastre. Dacă nu vă aflați într-o relație, vă puteți lăsa copleșiți de acest sentiment de singurătate, de frustrare. Dom'le, de ce n-am și eu posibilitatea de a cunoaște pe cineva, de a întâlni pe cineva potrivit mie? Aveți tendința de a idealiza extraordinar de tare ideea de cuplu și de intimitate în cuplu, iar acest lucru vă ține la distanță de un potențial partener. Prin urmare, aveți de modificat niște chestiuni în structura voastră de gândire și în modul în care vă administrați acest sistem de principii din viața voastră.
Așadar, finalul de lună vine către voi cu destul de multă presiune din punct de vedere emoțional, din punct de vedere sentimental și din punct de vedere psihic, pentru că toate acestea se vor resimți și în planul psihic al vieții voastre, da? Puteți avea tendința de a exagera, de a dramatiza, de a vă victimiza foarte mult. Încercați să vă echilibrați pe cât posibil și să înțelegeți că este o perioadă trecătoare, iar că ceea ce se va aduce la suprafață din punct de vedere emoțional înseamnă că trebuie luat în considerare și trebuie analizat, trebuie conștientizat, trebuie luate măsuri în acest sens. Deci va trebui să lucrați cu zona de impulsivitate și să vă drămuiți toată această energie și să o canalizați într-o direcție constructivă și benefică atât pentru voi cât și pentru partenerii de cuplu, acolo unde este cazul, bineînțeles. De asemenea, tot pe finalul lunii vorbim despre trecerea nodurilor lunare a axei destinului din Berbec și Balanță în Pești și Fecioară. Vorbim despre axa sacrificiului aici, așadar în două semne mutabile ca și voi, ceea ce înseamnă că va trebui să echilibrați balanța între pragmatism și idealism, da? Să vă găsiți un echilibru între cele două noțiuni. Așadar, o lună destul de intensă pentru voi și la început și la final. Sper să aveți maturitatea necesară pentru a gestiona lucrurile și mai ales să dați dovadă că ați învățat din propriile voastre greșeli, dragilor. Deci maturitate și asumare. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Săgetător în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales cardurile care ne vorbesc despre scopul vieții noastre. Asta pentru că ne aflăm și la începutul anului și m-am gândit că o ghidare în plus nu va strica. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje doresc aceste carduri să vă transmită. Rapid, au ieșit 3 carduri pentru voi și avem așa. Constructorul, arhitectul. Abilitatea ta interioară de a construi și de a crea îți aduce un sentiment profund de împlinire. Da? Deci ai nevoie să te gândești mai mult la ce ai construit până acum în viața ta și ce poți construi de aici încolo, astfel încât să-ți găsești și tu ideea aceasta de sens și de împlinire. Al doilea card vorbește despre studiu. Cititul și educația te ajută să îți câștigi încredere și claritate în ceea ce privește cariera ta. Pentru cei dintre voi care poate încă nu v-ați găsit menirea, nu v-ați găsit scopul, ei bine, în perioada aceasta tot ce are legătură cu research-ul, cu studiul, cu aprofundarea, vă pot ajuta să aduceți claritate în viața voastră. Iar cel de-al treilea mesaj vă îndeamnă să lucrați cu florile, deoarece acest lucru vă deschide inima și aduce binecuvântări în scopul vieții voastre, dragii mei. Deci a vă înconjura de culori, de miresme, de texturi frumoase vă poate ajuta să intrați mai mult în zona voastră creativă și în acest mod să înțelegeți mai bine care este scopul vieții voastre sau cum puteți înfrumuseța tot ceea ce se află în viețile voastre, dragii mei. Acestea sunt și mesajele cărților Oracol, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video. Vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!